Să știți că mesajul pe care noi îl transmitem astăzi acelora care vor să ne otrăvească va ajunge și în locuri importante care pot fi văzute, pot fi auzite. Avem musafiri din Franța, televiziunea franceză ne filmează, International France este aici și alte televiziuni din țară. Până însă să mai spun ceva legat de mesaj, dați-mi voie să dau studentei Andra cuvântul, a venit din București, să ne vorbească numele studenților din București, care sunt total alături de noi. Este adevărat, sunt studentă în București, dar sunt născută aici, în oraș. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți alături de noi și, în primul rând, mulțumim primăriei pentru frumoasa organizare. Am un singur mesaj și anume acela de a ști că studenții din București încearcă atât prin noua tehnologie, Facebook, Messenger, e-mail-uri, trimitem astfel încât să știe cât mai multă lume despre dezastru care urmează să se întâmple dacă noi nu luăm atitudine. Noi suntem cei care decidem ce se poate întâmpla cu viitorul nostru, cu copiii noștri și cu planeta noastră. Mesajul nostru de astăzi nu este unul local, nici măcar național, este unul internațional, pentru că vrem ca toată lumea să ni se alăture, întreaga planetă, pentru că dacă aici se întâmplă ca exploatarea să aibă loc, atunci cu siguranță va mai avea loc nu numai în Europa, cât și în celelalte continente. Vă mulțumesc din toată inima pentru că v-ați mobilizat. O zi frumoasă! Mulțumesc și să aveți norocul de o viață frumoasă. Invităm pe domnul Angel, directorul teatrului.